Mariuși Mudica a făcut referiri la prezența spectatorilor giurgiuveni pe stadionul Marin Anastasovici, la partidele Astrei, cu regretul că localnicii nu prea se înghesuie să vină la stadion. Antrenorul Astrei spune că la Giurgiu au venit echipe celebre precum Olympic Lyon sau Celtic Glasgow și că miercuri va veni Naționala României, dar că giurgiuvenii nu sunt sensibili la asemenea evenimente. Ar trebui să fie mândri giurgiuvenii, dar giurgiuvenii am văzut că sunt mai mulți la pescuit decât vin la meci. Azi erau mai mulți pe mal, pe acolo, unii dădeau, dar am văzut în viața mea ce bătaie era pe un mal, care să arunce lanseta mai repede la meci, mai puțin, nu îi giurgiuvenii ce sunt. A oprit unul ieri mașina în centrul Giurgiului și dacă nu m-am jurat, m-a spurcat și când am traversat să-mi iau niște picături de nas. Așa de mult, cu vreo 4 mașini cu numere de Giurgiu, așa de mult ne iubesc ăștia din Giurgiu pe noi că am adus echipa asta aici, de nu mai pot ei, să umple stadionul la fiecare meci. Când am jucat aici, cu orice echipă am jucat, ne-au înjurat de ne-au spurcat. Dar asta e, asta este mentalitatea lor, să fie sănătoși. Dacă ei așa consideră că merită să fie alături de o echipă care, indiferent cu bune, cu rele, sunt pe primul loc de atâta timp, de 21 de etape, și să nu vii să fii alături de echipa asta, să fii mândru că echipa asta îți dă șansa de a vedea, dacă tot iubești celelalte echipe, de a le vedea pe alea. Nu te manifesta împotriva echipei tale. Păi începe unul în jură pe Olympic, altul că nu știu ce. Păi pentru ce? Că te ținem de 21 de etape pe primul loc? Vino pe și... Că nu e. Cred că e 5 lei biletul. Mai multe amănunte despre declarațiile lui Mariuși Mudică din conferința de presă de ieri puteți urmări imediat după știri, în ediție specială.